Nu știu așa ceva despre mine, nu? Eu fredonam prin casă. În seara de Crăciun, Și mama cu tata m-a auzit seara și a spus că hai să facem ceva din tine. Hai să vedem, poate să primim. Că ei tot cântă. Mama tot cântă, tata tot cântă. La noi tot familia cântă. Și babușca și dedușca. Mai întâi eu eram în școală, la liceu, m-au prins că cânt și prima dată când am ieșit pe scenă, am ieșit cu tata pe scenă, apoi s-au început concursuri, am intrat în liceu m-au prins că pot cânta și am început să mă smulgă la concursuri și sigur că nu învățam tare bine, de aceea că eu cântam pe la concursuri, mă salva un pic. Numai când am început independent să mă ocup cu ceva, asta e să cânt în stradă. Am luat o chitară clasică, m-am dus în parc, am luat loc pe scaun și am început să cânt. Fără aparataj, fără microfon, fără nimic, doar cu chitară. Simplu. Eu, vocea și chitara clasică. În gura mare, sigur că cântam, atunci am făcut primii mei bănuți. Eu sunt convins că o să vină la sesiuni Călin. El s-a alăturat de mine când am început să cântăm în parc, când am început eu să cânt în parc. Noi am învățat într-un colegiu, când în parc și a zis, da, hai că așa să vin. Și eu aduc o boxă și începem să cântăm. Dar eu cântam fără boxă și el și-a adus boxa lui. Atunci eu prima oară m-am conectat în boxă, oamenii se apropiau și mă întrebau dacă pot să vin la evenimentele lor, să cânt la evenimente. Atunci am început să mă bucur de așa ceva, adică un fel că nu știam că așa se poate. Și am început să cânt la evenimente, apoi am dat de band, de băieți care cântă la chitară, la bas, la tobe. Am dat prima denumire Uncle Benz, se numea. Apoi am dat de alți băieți. Așa am spus, hai să găsim un basist, să găsim un băiat la clape, să găsim un băiat la chitară. Băiatul la chitară deja era Nikita. Nikita care tot era în Uncle Benz, care o să fie în proiect, numai că basist. Și atunci am dat și Leo. Am cântat vreo câtva timp împreună, apoi el mi-a arătat acest minunat loc, care el încă era în prelucrare și am spus, Leo, eu am o piesă care a ieșit de mult și aș vrea să fac o sesiune live la ea. I Saw You In My Dreams. Leo mi-a propus, hai să facem așa un eveniment unde toată lumea să fie în căști, totul să se filmeze, totul să fie drinks, chill atmosferă, cu o piesă de ta. Să facem un fel de live sesiune unde lumea să vadă cum se face live-ul acesta, cum se filmează o sesiune live. Diferența dintre un concert live afară, nu știu, chiar sau într-o încăpere, decât într-un studio și lumea să fie aici aproape cu tine. Eu cred că asta este o idee mega. Și atunci am uitat prin demo-urile mele mai vechi și am găsit o piesă care am scris-o cu un an în urmă, Paradise se numește. Am venit la prima repetiție, am început să facem cu băieții, eu, Nikita, Dragoș, Leo, Cristian Bobuțac. Ne-am așezat frumșel și le-am pus băieților piesa și în procesul repetițiilor piesa s-a schimbat aproape total. Fiecare și-a dat o idee nouă pentru această piesă și de la fiecare am luat câte ceva
și am construit ceea ce o să vedeți voi în curând.